Hello! Salutare! Sunt Iuli de la Engleză și în acest video vă invit, împreună cu colegul meu de la trupa Ricochet, să exersăm împreună, printr-un cântec, întrebările WH questions. Enjoy! Ai fost? Have you been? Unde ai fost? Where have you been? Toți acești ani? All these years? De ce Why n-ai venit? didn't you come? De ce n-ai venit Why didn't you come? când te-am chemat? When I called you? Where have you been all these years? Why didn't you come when I called you? Ce What pot să spun? can I say? Ce pot să spun? What can I say Să te fac să rămâi. to make you stay? Când When o să vezi? will you see? Când o să vezi When will you see cât te iubesc? how much I love you? What can I say to make you stay? When will you see how much I love you? Cine Who te-a iubit? loved you? Cine te-a iubit Who loved you mai mult decât mine? more than I did? Cum How poți să uiți? can you forget? Cum poți să uiți How can you forget ce ne-a ținut împreună? what has kept us together? Who loved you more than I do? How can you forget what's kept us together?